vrei să conduci, dai cu pumnul în masă. Nu sunt un candidat oarecare. Refuz o transformare peste noapte. Voi modifica instituția prezidențială după mine. Ce zodie sunteți, domnul ministru? Scorpion. Scorpion, deci mușcați chiar veninos. Sunt perfect. Eu m-aș lăsa încălecă, dar nu mă încălecă nici dracu, știi? Din păcate n-am nicio grijă. Cu un consiliu fac tot. Dacă așa îmi vine mie. Cei care mă cunosc foarte bine știu că atunci când râd nu e bună. De-a lungul celor 10 ani petrecuți la Palatul Cotroceni, puține lucruri au rămas constante în aparițiile publice ale lui Traian Băsescu. Râsul și parteneriatul cu Elena Udrea sunt două dintre ele. Traian Băsescu și-a propus să fie un președinte altfel. I-a plăcut mai mult decât orice să fie un președinte jucător. Un președinte al cărui portret s-a cristalizat nu doar în ultimul deceniu, ci și în cei 14 ani anteriori Palatului Cotroceni. Ani în care Traian Băsescu a activat pe scena politică de la subsecretar de stat la ministru, deputat, primar general și șef de partid. Încă de la începutul anilor 2000, Traian Băsescu țintea ca activitatea sa politică să-l ducă într-o bună zi la Cotroceni. Votează da pentru tine și ai tăi, ca să trăiți bine. A ajuns acolo mai repede decât anticipase inițial. Adevărat că în 2004 veți candida la președinția României? Eu mi-am propus să candidez în 2008. În 2004 mi-aș dori să fiu ales din primul tur primar general al capitalei. Da. Contextul, dar și calculul politic, l-au adus pe ultima sută de metri pe lista candidaților la prezidențialele din 2004. 54. Doar câteva luni după ce câștigase al doilea mandat de primar al Bucureștiului. În 2000, spunea Traian Băsescu, nu ar fi renunțat pentru nimic în lume la fotoliul de edil. În orice caz, nu pentru un ipotetic scaun de premier. Și prima dată când am o funcție în care nu lucrez pentru fiare, ci pentru oameni. Traian Băsescu a venit la Cotroceni în 2004 cu un gând foarte clar pe care nu s-a ferit să-l anunțe încă din campania electorală. Nu sunt un candidat oarecare. Sunt un candidat care vrea să schimbe instituția prezidențială. Ce presupunea această schimbare a spus-o chiar candidatul Alianței Dreptate și Adevăr, tot în campania electorală pentru prezidențialele din 2004. Traian Băsescu își dorea să fie un președinte jucător. În traducere liberă, Înseamnă că președintele a sesizat problema unei părți din societate și nu cheamă partea aia din societate să discute cu guvernul. O preia el, că asta e obligația constituțională, se duce la guvern sau la instituțiile statului să o rezolve. și s-a ținut de cuvânt. Urmările n-au întârziat să apară. A prezidat peste 20 de ședințe de guvern, de aproape 3 ori mai multe decât Ion Iliescu în toate cele 3 mandate. De-a lungul deceniului petrecut la Cotroceni, președintele Băsescu nu s-a ferit să facă agenda executivului, să urecheze miniștrii ori să le transmită acestora avertismente și chiar amenințări. Și asta pentru că modul în care Traian Băsescu înțelegea actul de conducere, fie că era vorba de o navă, un minister, o primărie sau o țară, era unul foarte simplu, pe care îl exprimase fără menajamente încă din 1997. Dacă vrei să conduci, dai cu pumnul în masă. Având însă întotdeauna grijă să ai masă sub pumn, că s-ar putea să n-ai masă și atunci îți dai cu pumnul în genunchi. E o chestiune esențială în actul de conducere. Pentru că Traian Băsescu a ales să joace rolul la limita Constituției și a cutumelor împământenite de predecesorii săi Ion Iliescu și Emil Constantinescu, Curtea Constituțională a devenit în timpul mandatelor sale principalul arbitru al vieții politice. De numai puțin de 11 ori au fost judecătorii de la Curte puși în situația de a face pace între președinte și instituțiile cu care intra în conflict, Parlament, Guvern sau prim-ministru. La niciun an după ce ajunsese la Cotroceni, omul Traian Băsescu se vedea deja câștigător în lupta cu rigorile funcției prezidențiale. Voi modifica instituția prezidențială după mine. De această dată însă, schimbarea la care se referea Traian Băsescu nu viza activitatea oficială, instituțională, ci însuși comportamentul primului om în stat. Refuz o transformare peste noapte, să devină așa un președinte sobru, care plutește deasupra națiunii, care a devenit
reperul moral și politic al națiunii, nu. Refuzul președintelui Băsescu de a renunța la stilul neauș românesc i-a adus numeroase acuze de-a lungul celor două mandate. S-a spus despre el că a imprimat cele mai înalte funcții în stat un stil golănesc, de port, inacceptabil în raport cu eticheta prezidențială. Omul Băsescu s-a dovedit însă și de această dată mai vechi decât președintele Băsescu. Pe vremea CDR, adică acum aproape 20 de ani, răspundea criticilor cu explicație simplă. Sunt inginer, probabil că eu nu am abilitatea să înțeleg sensul cuvântului vulgar sau suburban. Ceva mai tranșantă în privința prezenței publice și exprimării președintelui a fost partenera sa de proiect politic din ultimii 10 ani. Dar să ne amintim, nu? Pe cel care a înjurat pe holurile Ministerului de Interne, a dat un cap în gură unui arab pe acest Traian Băsescu l-am votat. Iar odată votat în 2004, Traian Băsescu și-a cazat nu doar noua funcție, ci și personalitatea la Cotroceni. De aici, dintre zidurile palatului, o mai lăsa când și când să se manifeste la cine de taină la Golden Blitz și declarații făcute la un pahar de vin. Instituția prezidențială și președintele trăiesc în niște canoane. Eu nu le respect pentru că dacă le-aș respecta, aș deveni prizonierul funcției. Acest celebru Golden Blitz este una din manifestările mele antisistem. Este locul în care mă duc pentru că știu că nu se cade. Imaginea lui Traian Băsescu înainte de a ajunge președinte era aceea de politician relaxat, cu un simț al umorului dezvoltat, direct, provocator, spontan, un iscusit actor politic care avea mereu vorbele la el și își punea cu ușurință adversari în dificultate. Abordarea pe care o are actualul guvern este să se ducă la Berlusconi să lingă o înghețată cu Berlusconi. Puteam să-i dau eu, că am fabrică de înghețată, era și autohton. Trebuie să-i mai spun băiatului ăsta un lucru, că n-am fost ministrul industriilor. Nu ești băiatul ăsta, tu ești fiul meu. Nu sunt eu băiatul ăsta. Măi, nașule, mă, unde te-ai dus, mă? Te-ai băgat în cloaca aia? Nu m-am băgat acolo unde tu ai promis că o să vii și n-ai venit. Aș constata că la Antena 1 ni se dau scaunele după procente. Bună seara, domnul Păunescu. Bună seara, domnului Frunză Verde. Bună seara, domnului senator Popa. Și cu voia dumneavoastră și la Gamiță Dandanache, ăla din dreapta dumneavoastră. Traiane, știi ce se întâmplă în politică? Deci, există o noțiune elementară care se cheamă fair play, iar eu refuz să discut cu un primar luat de ape. Vă rog, domnul Băsescu. Bun. După 2 mandate de președinte, Traian Băsescu și-a mai pierdut din umor și din stilul informal, însă nimic din natura conflictuală. Astăzi, Traian Băsescu nu mai gustă ironiile și cu atât mai puțin criticile. Emițătorilor au ajuns în 2014 ziariști lichele și oameni fără caracter. Și tot în 2014, ziariști, politicieni sau pur și simplu membri ai societății civile au devenit niște nulități, pentru că, în ciuda sprijinului acordat în 2004 candidatului Traian Băsescu, azi ei critică modul în care acesta înțelege să-și administreze moștenirea politică. În 2005, Traian Băsescu anunța că, după terminarea mandatului sau mandatelor, se va retrage din viața politică. Nu pentru prima oară s-a răzgândit. După 10 ani în care a fost președinte jucător, își dorește acum să fie consultant politic activ. A anunțat deja că de la Cotroceni va pleca direct în Partidul Mișcarea Populară. La inițiativa președintelui, formațiunea a fost construită special pentru Elena Udrea, singura persoană care, potrivit propriei evaluări, nu l-a trădat niciodată. În 2 alegeri prezidențiale și 4 tururi de scrutin, Traian Băsescu a obținut peste 17 milioane de voturi, generând o adevărată legendă a invincibilității sale. Pe 2 noiembrie 2014, moștenirea electorală a președintelui, transmisă fără echivoc Elenei Udrea, mai număra doar 500.000. Dacă lăsați politica afară, ce mai rămâne din dumneavoastră când dumneavoastră sunteți ceea ce se cheamă un pur, ghilimele, animal politic? Rămân foarte multe. Rămâne comandantul de navă, omul care a reușit să răzbească în viață, care a trecut prin bune și rele, rămâne familia